Astăzi mi-e greu să încep acest spectacol pentru că știți că săptămânile trecute a plecat la domnul Marian Ahalane Trotușanu. Vă propun câteva momente de reculegerii, fiecare în gând spune ceva pentru el. Dragi români, dragi prieteni, este o mare bucurie și onoare pentru mine să fiu astăzi aici, în calitate de corespondent reporter din Cremona, pentru E+ TV Internațional, televiziunea care ne unește sub același ideal, libertatea de a fi român oriunde te afla. Astăzi ar fi trebuit să fie alături de noi directorul televiziunii, domnul Petru Frăsilă, pentru lansarea oficială a televiziunii de la Cremona și pentru prezentarea celor două cărți ale sale. Din motive de sănătate, nu a putut fi prezent, însă îi transmitem toată aprecierea noastră, gândurile bune și multă sănătate. Îl așteptăm cu drag la noi, la următoarele noastre evenimente. Însă suntem onorați să avem astăzi cu noi o parte din echipa lor, Marius și Dragoș Archiv, cărora le mulțumim pentru prezență și pentru susținere. Vă mulțumesc! Întotdeauna prezenți și dedicați, cameramanii noștri, Roxana Păslariu, Claudia Lungu și Mihai Poienaru. Îi invit aici lângă mine. Și ca să mă scuz că am ajuns cam târziu astăzi, vreau să vă spun cum am trezit la ora 1, am mers la pădurii și am adunat toporaș. Și am așa un buchet de toporaș pentru doamne, pentru domn. O să-i trimitem la Cules de Gheocei. Așa, o invit aici lângă mine și pe sora mea Monica, pentru că rămâi cu noi. Floriana aș putea să duc la bun sfârșit un spectacol. Și mai invit lângă mine pe Lavinia, care are pasul ușor. Iată, eu acum aș mai fi stat la pădure să adun floricele pentru toate doamnele mele, dar pentru ele un aplauz cât puteți voi de puternic. Așa, începând din octombrie 2025, sunt realizatoarea emisiunii Trăistuța Sufletului, unde invit pe fiecare dintre voi să vă spuneți povestea, pentru că fiecare român de acasă sau din diaspora are o experiență, o luptă, un vis sau o reușită care merită să fie cunoscute. Alături de noi este DJ-ul nostru, Cristi Băluș, care aduce energie, voie bună la fiecare eveniment organizat de noi. Este alături de noi Enrico Goiu, student la Facultatea de Etnomuzicologie, Universitatea Studii de Pavia, în cadrul Departamentului de Muzicologia e Benii Culturale di Cremona. Enrico, io parlo in rumeno e poi tu per forza devi imparare. Dorește să-și realizeze lucrarea sa de diplomă universitară, având ca temă cultura română, un demers care reprezintă o frumoasă punte culturală între România și Italia. Mulțumită doamnei profesori, etnomuzicolog Fulvia Caruso, beneficiază de o arhivă bogată ce documentează activitatea ansamblului Trăistuța încă de la înființare, un sprijin valoros pentru cercetarea sa. Îi urăm mult succes și ne bucurăm că putem contribui la acest dialog cultural dintre cele două țări. Mulțumesc, Enrico.
Acum, mulțumiri speciale gazdelor noastre, Adriana Odobașu și Adrian Coșovanu, pentru ospitalitatea și căldura cu care ne primești de fiecare dată. Poftiți, vă rog, aici lângă mine, pentru că ei sunt ieșeni de-ai mei. Eu mă consider și eu ieșeancă, pentru că sunt din Răchiteni, județul Iași, dar ei sunt chiar ieșeni jet be jet. Mulțumim frumos pentru participare. Mulți dintre dumneavoastră, majoritatea, ne cunoașteți. Suntem și noi din Iași, ne mândrim cu ansamblul Trăistuța, coordonat de doamna Ecaterina Păslariu. Suntem mândri, vă urăm bun venit și petrecere frumoasă! Mulțumim frumos și un buchet de flori, Adriana. Semnal primăverii. Mulțumim frumos. Nu în ultimul rând, mulțumesc din suflet grupului nostru minunat, ansamblu Trăistuța, care depune o muncă imensă pentru ca spectacolele pe care le oferim să fie de calitate, autentice și pe placul dumneavoastră. Împreună demonstrăm că oriunde ne-am aflat, identitatea, tradițiile și sufletul românesc rămân vii. Vă mulțumim tuturor că sunteți alături de noi și haideți să începem petrecerea de astăzi. Acum o să-i dau cuvântul a unei dintre fondatoarele ansamblului Trăistuța. Eu sunt una dintre ele, Claudia Lumu, și acum o să invit lângă mine și pe Ileana Adam. Pentru că noi trei am avut ideea de a crea acest ansamblu. Bună ziua și bine ați venit la sărbătoarea primăverii și a sufletului. La început de martie ne întâlnim sub semnul unuia dintre cele mai frumoase simboluri ale tradiției noastre, mărțișorul, obicei inclus în patrimoniul cultural imaterial UNESCO. Mic și delicat, legat cu fir alb și roșu, el pare simplu și totuși poartă în el o poveste veche, transmisă din generație în generație. Firul alb vorbește despre lumină, puritate și începuturi curate. Firul roșu vorbește despre viață, curaj și iubire. Împletite împreună, ele ne amintesc că bucuria și încercarea, soarele și norii, merg mână în mână, iar din această împletire se naște speranța. Mărțișorul nu este doar un ornament prins la piept, ci o promisiune, promisiunea primăverii care renaște, a ghiocenilor ce răzbat prin zăpadă, a zilelor mai luminoase și a inimilor mai calde. Este un dar mic, dar plin de sens, oferit din suflet pentru a aduce noroc, sănătate și zâmbet. Iar dacă primăvara înseamnă renaștere, căldură și iubire, atunci ea poartă cel mai frumos nume din lume, femeia. Astăzi nu celebrăm doar începutul unui anotimp, ci și inima care bate pentru noi în fiecare clipă. Mama este prima noastră primăvară, în glasul ei blând, în mâinile care ne-au ridicat când am căzut, în ochii care ne-au privit mereu cu mândrie și speranță. Așa cum mărțișorul este mic, dar simbolul lui este uriaș, la fel gesturile mamei par simple, dar iubirea ei este nemărginită. Ea ne învață primii pași, primele cuvinte, primele vise. Și oricât am crește, rămânem pentru ea copilul pe care îl poartă în suflet. Prin fiecare vers, prin fiecare cântec și prin fiecare zâmbet de pe această scenă, vrem să vă spunem un singur lucru. Mulțumim, mamă!
Vă invităm să primiți acest spectacol ca pe un mărțișor oferit din inimă, un simbol al primăverii, a recunoștinței și al iubirii fără sfârșit. La mulți ani, dragi femei! Imnul artistic al ansamblului Trăistuța și cu aceasta noi intrăm în spectacol și în distracție. Neamului din țara mea, să sune cântec slovan, neamului din țara mea. Trăistuța, inimă vie, joc și cânt cu bucurie, ne unește în armonie, cu mult drag de Românie. Și o înălțăm cu bucurie, de toate de noastră vie. Strălucește în soare, te bate peste hotare, că-i Trăistuța-i o avere și ea noastră mângâiere. Că Trăistuța-i o avere și ea noastră mângâiere. Trăistuța, inimă vie, joc și cânt cu bucurie, ne unește în armonie, cu mult drag de Românie. Și-o înălțăm cu bucurie, de toate de noastră vie. Limba noastră frumos sună, păstrând latina străbună, și-o face să-mi florească, pe Trăistuța românească. Și-o face să-mi florească, pe Trăistuța românească. Trăistuța, inimă vie, joc și cânt cu bucurie, ne unește în armonie, cu mult drag de Românie. Și-o înălțăm cu bucurie, de toate de noastră vie. Trăistuța, inimă vie, joc și cânt cu bucurie, ne unește în armonie, cu mult drag de Românie. La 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 eu sunt Deal și Bălănșesul, la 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 la. Eu sunt Deal și Bălănșesul și cunosc pe mersul la. Și cunosc pe mersul. Că mere gândești că scrie la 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 la. Că mere gândești că scrie ca zăruța pe hârtie la. Ca zăruța pe hârtie. Și mersul legănatul, la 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 la. Și mersul legănatul, cu dragostea amestecatul la. Cu dragostea amestecatul. Bade-o spicule de grâu, la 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 la. Bade-o spicule de grâu. Mult am vrut
badenu și nula. Altul badenu și nu. Invit pe scenă o băcăuancă, Marlena Raher, o să cânte 4 melodii. Lăudat cu scripcă veche, bate vântul în deal la stână, ce te ții mândru fudulă, moldoveanca Gospodina. Hai, Gospodina, lângă mine. Succes! Lăutat cu scripca veche, hai și-mi cântă la urechi, hai și-mi zic cu scripca ta, să te întrec cu gura mea. Dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda. Zi ușor, mătizori, rânda, lânda, lândâla, că s-o rupi strunilii, rânda, lânda, lândâla, până pune soarele, rânda, lânda, lândâla, să vă și ne ostăni, rânda, lânda, lândâla, lânda, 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 dirlila, da, lânda, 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 da, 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 dirlai, dai, dai, dirlilari, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda, lânda, lânda, lândâla, rânda, lânda, lândâla, lânda, lânda, lândâla, lânda, lânda, lândâla. După scripca ta de fac, gura mea cântă cu drag. După scripca ta de nuc, îmi și joc de mausuc. Dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda. Eu da mama gurița, rânda, lânda, lândâla, să pun la lume cu ea, rânda, lânda, lândâla. La oameni buni și frumos, rânda, lânda, lândâla, și căruși drăgăstoși, rânda, lânda, lândâla. Dan, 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 lândâla, dan, lânda, lânda, lândâla, dan, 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 lândâlai, dai, dai, dirlilari, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda. Lânda, lânda, lândâla, rânda, lânda, lândâla, lânda, lânda, lândâla, rânda, lânda, lândâla. Mătișor cu ochi de foc, vine și mă ia la joc, dar decât să mă privești, să mă ghini și poftești. Dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda. Îi poftești o gură dulci și rânda, lânda, lândâla, să-i da două și te duci și rânda, lânda, lândâla. O cântui direi să scând, rânda, lânda, lândâla, îi sta vădișor la rând, rânda, lânda, lândâla. Dan, dan, da, da, lândâla, dan, lânda, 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 dan, dan, da, da, lânda, dai, dai, dirlilari, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda, dirlilari, dirlandanda, dirlilari, dirlanda. Rânda, lânda, lândâla, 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 rânda, lânda, lândâla. Bate vântul de la stână, stână-i goală de vreo lună. O venit tomatul mare, s-o mutat stână de vale. Hai da, hai mai! S-o mutat stână în sat, cu oile la iernat, cu tarhaturi și cu câini, și cu șobani stăpâni. Bădișor cu cușmă neagră, dă-mă acasă de-ți dragă, ca muș dă-mă primăvară, te duci cu oile iară. Hai da, hai măi! Tu ai grija oilor, eu rămân cu foc și dor, tot cu dor și cu oftat, rămân singuric în sat. Am și eu vreo 10 oi, îi dau la varat la voi, și șoi și vreo 5 nioare, le dau în grija neatale. Hai da, hai măi! Și-odată pe săptămână am să vin la
la stână să vă știu de ajutor pentru plata oilor. Să vă măturtur la toată, să vă fac focul în vatră, să vă fac mâncare bună și apoi să tot stai la stână. Hai da, hai măi! Și-ai mânca ordă și caș, și-ai pupa un șobănaș, pe o brașă, pe guriță, și-am să mă fac șobăniță. Și-i da oile la strung și bătița să le mână la lumina focului, drășniți ochii badelui. Dulă, tam diri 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 dira. Hei, hei, tot invers, tot rotești, pe sujeni mă privești, tam diri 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 dira. Cu ochișorii te vezi și te faci că nu mă vezi, tam diri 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 dira. Hei, hei, și te faci că nu mă vezi, dar de dragul meu te pierzi, tam diri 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 dira. Eu mă uit de la tine și să mor de râs în bine, tam diri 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 dira. Hei, hei, cum te gândi să te întorci, că nu știi ba de să joci, tam diri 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 dira. Nu știi să joci ba de drag, nici măcar o zdrobuleancă, tam diri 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 dira. Hei, hei, jocul ăsta e ușurel, îl știi și un băiețel, tam diri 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 dira. Învăț, tam diri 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 dira. Hei, hei, lasă-te pe mâna mea și cu detul și pe așa, tam diri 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 dira. Să înainte și înapoi, zdrobuleanca de la noi, tam diri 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 dira. Hei, hei, înapoi și înainte, ține ghine ba de minte, tam diri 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 dira. Se joacă în pas mărunt, tam diri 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 dira. Hei, hei, ghini dacă o să jucați, nu o să vă închedicați, tam diri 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 dira. Eu nu obosesc deloc, zdrobuleanca-i cu noroc, tam diri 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 dira. Hei, hei, hai jucați și voi cu mine, să vă meargă toate ghinii, tam diri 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 dira. Veți mai bade băiețel, că jocul e greu de fel, tam diri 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 dira. Hei, hei, te-ai să cumpere o basma și alt joc t-o învăța, tam diri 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 dira. Moldoveanca-i gospodină, râm-tai dri-dri-dri-dri, da, fac și borșul de găină, râm-tai dri-dri-da. Și sarmale cu curechi, râm-tai dri-dri-dri-dri, da, și-ți dă jindrișea la vechi, râm-tai dri-dri-da. Hei, când bătatul a mesat și apoi tia l-a iubit, e focoasă, batoșina, moldoveanca gospodina. Și para focului când iubește o moldoveancă din loc nu-i din șagă. Dar spun unii mai te uit că-i și para focului când iubește o moldoveancă din loc nu-i din șagă. Din nu ești pe măsură, râm-tai diri-diri-diri-diri, da, te toacă la cap din gură, râm-tai diri-diri-da. Și nu te mai lasă în pași, râm-tai diri-diri-diri-diri, dar nici gurița nu-i mai tași, râm-tai diri-diri-da. Hei, că nici popa nu te iartă, nici super o moldoveancă, măi! Hei, focoasă, batoșina, moldoveanca, gospodina.
un om bun din la Hârlău, câți dulci moldoveni și licale venșini. Spune moldoveni de-a un om bun din la Hârlău, câți dulci moldoveni și licale venșini. Și din așa mai veri, râm-tai diri-diri-diri-diri, dai de tipui ghini cu el, râm-tai diri-diri-dam. De tipui cu el e rău, râm-tai diri-diri-diri-diri, da, te ferească Dumnezeu, râm-tam diri-diri-da. Hei, când ești popan, nu te iartă! E super, o moldoveancă, măi! Îi focoasă Batojina! Moldoveanca, gospodina, iaca, iaca, așa, măi! Cu pașii mici, dar inima mare, intră pe scenă copiii ansamblului Trăistuța cu Jocul Mare. Acum scena se umple de muzică și primăvară, împreună cu Ștefania Lorența Bibire, care ne va cânta Pasăre privighetoare, mi-a adus bădița flori, sârba moldovenilor, draga mamei de fetiță. Pasării privighetoare,
șubușorii, bădișorul meu. Și tu stai cu dor în poartă, bădișor, bădița meu. Numai ochii să-mi invadă, bădișorul meu. Și faci body, lasă body, nu-mi adu și flori pentru ochișori. Când m-am văzut la fântână, bădișor, bădița meu, mi-a spofilit din mână, bădișorul meu. Și mi-a dus până întindă, bădișor, bădița meu. Și-n braț o vrut să mă strângă, bădișorul meu. Și faci body, ia stai body, ia stai linișor, că din rușinii mor. Până-i mândră ce să stau, frumoșă ca mândrea mea, ochișorii să-ți iau, mândrulița mea. Când sta mândră, gălbiorii, frumoșă ca mândrea mea, pentru ai tăi ochișorii, mândrulița mea. Ce zici body, lasă body, nu vreau gălbiorii pentru ochișori. Nu știu body ce-ai pățit, bădișor, bădița meu, de așa tare te-ai prostit, bădișorul meu. Ochii mei nu-s de vânzare, bădișor, bădița meu, se cumpere fiecare, bădișorul meu. Vin la mamă și mă șeri și dacă mă da, noi ne-am comunat. Vin la mamă și mă șeri și dacă mă da, noi ne-am comunat. Chiquini
draga mami de fetiță mai. Erai doar cât o mânuță mai. Câmpii lumii te-am adus mai. Eu de bucurie am plâns mai. Glasul că mi-ai auzit cum cântiță s-o părut meu. Mi-ai spus cu dragoste mult de cântă fata mami cântă. De la primul gângurit mai. Primul pas pe mult cuvânt mai. Am fost mamă lângă tine mai. Și te-am învățat din tine mai. Primărai din grija mea, dacă mă durea ceva mai. Și face din noapte zi să-mi faci mamă bucurii mai. Azi de bucurie plâng mai. Când la pieptul meu te strâng mai. Îmi faci viața sărbătoare mai. Când te văd fata mea mare mai. Mamă, eu îți mulțumesc, fiindcă sau fiindcă trăiesc mai. Că tu trăi lângă tine, mamă, vreau să-ți fii bine. Știu că într-o bună zi mai. Viața ne va despărți mai. Voi pleca pe drumul meu mai. Dar te voi iubi mereu mai. Și eu la fel, draga mea, că așa-ai făcut în viața of. Capul din cuib se zboare uneori în depărtare. Dar de unde vor zbura, casa nu și-o vor uita mai. Sânge la pământ să faci și acasă s-or întoarce. Primăvara continuă pe scenă, împreună cu corul Alegria de la Comunitatea Catolică din Cremona. Ne vor cânta Vine, vine primăvara și De ziua ta, mămico. Vine, vine primăvara.